Bună ziua! În caz că vă întrebați ce este cu echipamentul, stăteam și eu liniștit pe spate, în intimitatea camerei mele. Mă uitam și eu pe YouTube, stăteam pe spate, mă relaxam un pic. Și a intervenit un mare subiect de circ. Boys, astăzi vom discuta despre prădătorii sexuali de pe internet, care ademenesc fetițele, tinerele fetițe streamerițe cu bomboane pe internet, cu bomboane, vor să le dea bomboane. Mă scuzați un pic. Vor să le dea bomboane la fetițele de pe internet. Bomboane, haideți fetele, haideți la bomboane, haideți la Bobo, hai la Bobo fetele, hai la Bobo că primi și atenție și Bobo, fetele, hai la Bobo. Coe, nu mai pot da cald, vă știți cât de cald e în costumul ăsta, ești nebun? Să mă bată tata, deci nu mai pot da cald, e jale în nesport cu pijama ăla asta, ești nebun? E jale în sport, să mă bată tata. E jale în sport, să mă bată tata. Nu e jale. Despre ce este vorba pe live-ul ăsta? Despre Pokémonul violator! Care caută fetițe... stați că nu mai avem. Nu mai avem să le dăm... Mamă, ce inspirat am fost, mâncați-și pula ta, că n-am... Ce inspirat am fost, mâncați-și pula ta, că n-am... Voiam să le iau un pula vălă. Îți dai seama cum ieșea Belengherul pe live-ul ăsta? Era Pokémonul elefant, să mă bată tat. Era Pokémonul elefant. Asta este, băieți. Asta este. Pokémonul violator. Tadam. Băi, lăsați scandalul! Vezi că ai 100 de lei pe jos? Să mă bată tata să dea cu blotters. Donație puternică de la omul meu din chat. Mi-a făcut o donație singură. Asta este, băieți. Asta este. Deci acum putem să o mimăm și mai bine. Deci avem aici Pokémonul de pe internet. Caută să violeze tinere streamerițe minore care, uite, Pokémonul de pe internet caută să... Coaie, să mă bată tata. Să dea cu blotters în mine. Băi! Să mă bată tata să dea cu blotters în mine. Cine mi-a făcut gaură la cur? Coaia, am fermoară la cur să mă bat în cască. Știți ce zic? În cască. În caz de ceva. Aie, băieți. Asta este. Dar salopetele astea, dar o să închidem aici fermoarul, că mi-e cam frig, sincer să fiu. Nu s-a rupt, coaie, nu s-a rupt, e fermoară. E fermoară, să mă bată tata, mi-a făcut fermoară la cur. E cu fermoară. Să dea cu blotters. Băieți. Detectivul Pikachu în acțiune. Dă-te mă Cipi la o parte, dă-te mă Cipi. Detectivul Pikachu în acțiune. Picapi! Îmi cer scuze, mi-am ieșit puțin din fire. The Violator. Așa, bun. Vă dați seama dacă reușesc să termin PC-ul ăsta și vine băiatul ăsta să-i dau PC-ul și îmi zice: Stăpine, hai să facem poză? Și eu știi ce o să-i zic? Apucă-mă de buzunarul ăsta, puiule. Și ia puțin așa distanță și hai să facem poză. Cum făcea și T-Bag în Prison Break. Ia, puiule, ține de buzunarul ăsta. Nu suntem prădători, băieți. Noi vinem calculatoare la copii. Haideți, băieți. Haideți, luați buzunarul, băieți. Luați buzunarul. Murim de râs, bă. O reacție mai bună ca o erecție. Îl știți pe T-Bag din Prison Break? Sunt un Pokémon fericit. Astăzi ne-am îmbrăcat în Pokémon. Suntem în spiritul Crăciunului. Ia stați așa. Happy Thoughts. Happy Thoughts.
țup. Băieți, kids friendly, intră în apa mării și nu te teme că hai să înveți să noți printre sirene. E pe pastile. A dat razna stăpinul. Sunt 3 hamsteri în casă, murind de râs, bă. Ce trăgălași ești. A venit și ăsta de... de anagramat, săracul. Sunt trăgălași. Intră la apa mării și nu te teme ca să... Intră la apa mării și nu te teme să vezi să nu... Dacă mă vedea Ion în costumul ăsta, mă înjughea direct, nu mai conta că sunt om, ești nebun? Îl vedea numai pe Pikachu și de mult voia să-l înjunghe pe Pikachu. Hai să-l speriem pe Butiseacă să mă bată tot. Stai așa să luăm și... Mamă, să multu și cât am căutat hanoracul ăsta, băi! Pikachu! Uite ce să fac, Butiseacă, rup și eu copiii aia, că nu mai e, trebuie să rup copiii aia de un scaun, de un anoliv, mi-a dat Ion ăsta, da una de 50 de milioane, rupem copiii, ne îmbrăcăm un Pokémon pe live. Ce păți scaunul tău? Coai, tu ești prost? E tăiat? Păi eu n-am stat până la sfârșit. Știu că n-ai stat, dar tu n-ai apucat să vezi? Nu. Coai, l-au înjunghiat Ion și cu conacul de 30 de ori. Păi până la ce Și mi-a oră? strigat și nanoliful ăla de 10 milioane. În ăla l-am văzut când dădea. Dar nu știu când dragă. Da, l-am văzut când dădea în ăla. Vezi că ai șapca pe hol. Ia-ți, ia un loc pe scaun. Dacă vrei, îți dau și ție un costum de Spider-Man. Vrei să participi? Sponsoriza... Păi da, că mai mult astea sunt de fete și cu gaură la curci. De unde știi că sunt cu gaură la cur? Dă-te-n pula mea! Mamă, ce femeie a avut Butiseacă la viața lui, mânca mi-ar pula de pervers. De unde știi că sunt coaie cu gaură la cur? Ia uite. Păi nu, astea sunt de băieți. Cum să fie de băieți? Nu vezi că mare gaură aici? Să-i dea direct la poponel, ești nebun? Nu e de aia. Cum nu e de aia? Astea sunt de alea, să te caci. A, astea sunt să te caci, gaura asta de la cur e să te caci? Da. Nu, alea sunt niște pătrățele, mă. Sunt niște pătrățele? Am înțeles, Butiseacă. Un meci mai prost. Nu știam cu cine stăm de vorbă. Adică n-am făcut 30 de ani degeaba cu tonți. Te Butiseacă le-a descoperit, păi eu caut Pokémoncele astea și nu le găsesc ale dracului, ești nebun? Cine știe ce secțiuni de pe Publi24 frecventează ăsta.